slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Citesc din nou textele Estera 3, versetul 5 și 6. Și Aman a văzut că Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închină înaintea lui. S-a umplut de mânie, dar a crezut că e prea puțin pentru el să pună mâna numai pe Mardoheu, căci se spusese din ce popor era Mardoheu și a voit să nimicească pe poporul lui Mardoheu pe toți iudeii care se aflau în toată împărația lui Ahasveros. Mânia lui Aman, mânia lui Irod, mânia lui Satan le împinge la o reacție sau la o hotărâre extremă. Știu că nu sună bine pentru mulți cuvântul ăsta extremist. Dar trebuie să înțelegi o anumită strategie a dușmanului. Cuvântul extremist are o conotație foarte negativă. Te gândești, de exemplu, la cei care vor pune explozive în jurul lor, se vor duce în locuri publice și vor omori pe oameni. Deci are o conotație negativă. De fapt, dacă nu știi, dacă ești pocăit pentru europeni, ești un extremist religios. Poate nu-ți place cuvântul, unii nu le place asta, dar alții așa ne numesc. Extremist. Conservator. Un alt cuvânt cu o conotație negativă. Sunt conservatori. Niște înapoiat, niște oameni care nu înaintează cu vreme. Adică se subînțelege în limbajul de astăzi. Ceilalți sunt liberal, progresist, sunt cu progresul. Sunt mai deschis la minte. Bine, așa se prezintă lucrurile. Dar de fapt sunt mai deschis la minte cu păcat, sunt cu progres cu păcat, dar asta, bineînțeles, nu se prezinte lucrurile așa. Dar revin la acest cuvânt, extremist. Poate nu-ți place, dar alții așa te numesc dacă ești cu adevărat pocăit. În Franța, dacă un tânăr nu bea, nu fumează, nu se duce la, cum se zice, cluburi și nu se joacă, că se joacă între ghilimele, nu are prieteni, ca să zic mai frumos, cu fete, e considerat radical religios, adică extremist. Și statul, asta e în Franța, și statul sfătuiește, dacă vedeți că un tânăr s-a radicalizat, să semnalizat autoritățile și tânărul este fișat și apoi observat. Și care sunt semnele că s-a radicalizat? Exact ce ți-am zis. Adică nu mai trăiește în felul lumii. E considerat radicalizat, religios, extremist. Bineînțeles, e mai mult, deocamdată, asta e mai mult focalizat asupra unei religii, da? Religia cu jumate de lună, pentru cei care înțelege ce vreau să zic. Deci, poate nu-ți place cuvântul ăsta, dar alții deja te numesc așa dacă ești pocăit. Extremist.
Dar dacă nu înțelegem că dușmanul care este în fața noastră sunt extremiști, în sensul că iau măsuri radicale pentru a ne nimici, pentru a ne opri. Sunt multe metode pentru a nimici pe cineva. Nu înseamnă neapărat să-l omor fizic. Multe metode. Dar cei care sunt în fața noastră, am arătat, de exemplu, ieri cum Irod a luat o reacție când s-a mâniat, a luat o decizie radicală. Și în Betlehem și în împrejurim, toți copiii să fie ucis de sub o anumită vârstă. Cu astfel de ființe avem de-a face. Că îți place sau nu. Aman aici are o problemă cu un singur om. Un singur om. Dar se utărește să nimicească. Zice, nu, e prea puțin dacă doar mă ating de el. E prea puțin. În mânia lui a zis, vreau să-i distrug tot poporul și nu doar în capitală, în toată împărăție. Trebuie să înțelegi psihologia dușmanului. E extremist. E radical. Și dacă noi venim să ne luptăm cu un astfel de dușman cu joacă, cu caldicie, da, caldicel, ce zice Domnul Iisus? Dacă ai fi în clocot sau rece. Asta sunt două extreme. Sunt două extreme. Ori ești în clocot, ori ești rece. Și Domnul Iisus zice, da, pentru că ești caldicel, adică nu ești nici rece, nici în clocot, dar caldicel zice, te voi vărsa. Domnul Iisus nu-i place oameni care sunt pe la mijloc. Sunt moderat. Să folosesc cuvânt modern. Sunt moderat. Sunt înțelept, între ghilimele. Înțelept în a ști să alunece bine în lume. Să nu fie nici aici, nici aici. Pe la mijloc, nu știu unde sunt. Caldicei. Nu, Domnul zice nu. Ori ești în clocot, ori ești rece. Extreme. Deci alegi una din asta două. Dar nu caldicei. Însă cred că suntem într-o generație unde sau trăim vremurile unde influențat de ce se întâmplă în jurul nostru și de multe alți factori, am fost cam condiționat să fim caldicei. Să nu fim extremiști, tocmai, care are o conotație negativă. Însă, dacă ne uităm în Scriptură, e important să știm ce credem, de ce credem și să avem poziție clară. Avem un dușman care, când e vorba să distrugă copiii lui Dumnezeu, când e vorba să-i înșele, când e vorba să pună piedici în calele lor, diavolul îți garantez, nu e deloc caldicel. Cei care sunt din împărăția lui îți garantez, nu sunt deloc caldicei, sunt în extrem. Sunt ori în clocot. E foarte important asta pentru că în lupta care o avem de dus, trebuie să învățăm uneori să fim radicali.
Trebuie să învățăm uneori, nu uneori de fapt, trebuie să învățăm să fim ori în clocot, ori rece. Dar să nu fim caldicei. Uite, îți dau un exemplu. Uite, chiar această practică sau disciplina, cum este rugăciune. Poți să fii în clocot în rugăciune sau rece. Dar dacă ești caldicel în rugăciune, ești moderat, ești, așa, mă rog și eu. Asta nu s-a pune la fugă pe întunericul. Și apoi zice, m-am rugat, dar nu să... Nu. Dar o rugăciune în clocot. La un moment dat, cel rău zice, nu, aici nu mai putem sta. Hai să ne facem bagaj. E important să știm asta, pentru că cei care vin împotriva noastră nu sunt caldicei. Când e vorba să se lupte cu noi, au așa mânie, au așa ura pe noi, că nu au cum să fie caldicei. Sunt 100% în a ne opri, în a ne distruge. Da? Hai să vedem chiar ce zice Domnul Iisus. Vorbesc de psihologia dușmanului, pentru că dacă nu înțelegem acest lucru, nu vom avea atitudini care să ne ajute să învingem. Ioan 10:10, hoțul nu vine decât să fure, să înjunghe și să prăpădească. Eu am venit ca oile să aibă viața și să o aibă din belșug. Extreme. Hoțul nu vine decât să. Nu vine pentru altceva. Nu vine pentru joacă, nu vine să-ți ia un interviu, nu. Vine decât să fure, să înjunghe și să prăpădească. Decât să. E foarte focalizat pe anumite lucruri. Distrugere. Nu vine să facă altceva. Nu vine să facă sondaje. Nu vine să facă plimbări. Chiar când se plimbă, e cu gândul de a distruge. Când se plimba în vremea lui Iov, de unde Dumnezeu, de unde vrea pe vin de pe pământ, m-am plimbat, era cu gândul de a distruge. De aceea putea să spune, da, dar tu l-ai înconjurat de protecție. De unde a știut că Dumnezeu a înconjurat Iov de protecție? A încercat să distrugă, dar n-a mers. S-a lovit de protecția lui Dumnezeu. Deci chiar când diavolul se plimbă, e pentru a distruge. Yeah. Și când Dumnezeu i-a dat voie, nici n-a lăsat măcar o zi, nu. A prăpădit totul într-o singură clipă. Încât venea unul și anunța o veste, venea celălalt anunța o veste, într-o clipă a distrus tot. Asta e destul de extrem. Putea să zic, ok, bun, acum îți distrug averea asta, mai stăm câteva luni, o să te mai... Nimic. Apoi, peste câteva luni, o să atac pe copiii tăi. Nu, nimic. În același clip a distrus tot. El nu se joacă. Dar avem și extrema cealaltă. Biblia zice, dar eu am venit ca oile mele să aibă viața din belșug. Azi nu să fiu lung, vreau să-ți spun, Dumnezeu, când e vorba de a ne binecuvânta, când e vorba să ne facă bine, și El este extremist. Nu face un pic doar așa. Nu. Domnul se zice, am adus viața, dar zice, nu,
Nu așa picături de viață, nu așa fremituri de viață, zice viața din belșug. Când Dumnezeu nostru lucrează, când ne binecuvântează, mântuirea este ceva extremist, e o extremă de bunătate, o extremă de binecuvântare, o extremă de viață, viața din belșug. Cum răspundem noi la așa ceva? Domnul să ne dea înțelepciune. Dumnezeu să te binecuvânteze.